Breaking news, doamnelor și domnilor, Buzăul a învins Parisul într-o competiție de renume. Orașul a câștigat titlul de cel mai bun brand de oraș din Europa la gala Transform Awards, organizată de una dintre cele mai mari publicații care se ocupă de studiul și de promovarea brandurilor la nivel mondial. Este un premiu pentru toți buzoienii și vă mulțumesc din tot sufletul pentru echipa formidabilă pe care o facem. Haideți să facem Buzăul mare, este mesajul postat de primarul din Buzău pe Facebook. Și stăm de vorbă chiar în aceste momente cu domnul Constantin Toma, primarul orașului. Domnule primar, bună ziua, vă mulțumesc pentru intervenția dumneavoastră. Bună ziua, eu vă mulțumesc pentru oportunitate. Felicitări, o să vă rog imediat să ne explicați cum s-a clădit acest brand, ce a conținut mai exact. Oricum, înțeleg că trebuia să fiți la Londra, dar din cauza condițiilor impuse de pandemie n-ați mai ajuns. Așa este, aseară trebuia să fiu la Londra împreună cu Adrian Mironescu, cel care ne-a creat acest brand și l-am crescut împreună aici la Buzău. Trebuia să stăm 10 zile în carantină acolo și nu avea niciun sens. Așa am sărbătorit, am așteptat cu sufletul la cură în sala de consiliu de la primăria Buzău, în fața colegilor. Și bineînțeles, la sfârșit, nu ne venea să credem așa, pentru că a apărut Parisul cu Silver și, bă, unde mai suntem? Cred că nu se mai dă niciun premiu. Aia de la Londra insistau să ne ducem chiar cu 10 zile, că era clar că vreau să ne aibă pe scenă acolo. Și când am văzut Buzău, Colt, a fost o chestie absolut extraordinară, o chestie istorică pentru noi și istorică pentru România. Pentru că, efectiv, ne dă o identitate, ne-au aruncat așa pe harta mondială, dacă vreți, și nu este puțin lucru, pentru că noi încercăm să creștem acest oraș. Avem o viziune de dezvoltare până în 2030, Buzău, oraș magnet. Avem o misiune de îndeplinit, adică Buzău să obțină atât atractivitate și competitivitate pentru locuitorii săi, pentru investitori și pentru vizitatori, astfel încât să devenim unul din cele mai importante orașe din România. Și acest rezultat din momentul ăsta ne ajută să ne creștem, cum să spunem, și încrederea în noi, și identitatea de buzoieni și, până la urmă, și identitatea de români. Am fost emoționat aseară, foarte mulți buzoieni din Anglia ne-au susținut. Mă bucur pentru lucrul acesta. Ce planul aveți pentru viitor, domnule primar? Viitorul sună bine. Sperăm să... Am fost pe locul 7 la atragere de fonduri europene în mandatul trecut, sunt la al doilea mandat, am fost cel mai votat primar din România și asta spune, nu de laudă, spune că lumea a început să aibă încredere, buzoienii au încredere, că suntem pe calea cea bună, astfel încât să facem din orașul nostru un oraș de top. Avem multe proiecte, ne batem să le ducem pe toate la capăt și cele mai importante proiecte sunt în domeniul educației, pentru că fără educație și fără cultură nu vom avea nicio șansă să progresăm. Iar brandul ține de cultură. Și de asta îl și promovăm și iată ce rezultat internațional fabulos am obținut. Pentru că numai când rostești cuvântul de Paris, cele 5 litere, cel mai mare brand probabil din lume. Și iată, într-o competiție directă cu ei s-au rebranduit, am reușit să-i batem și pentru noi este o chestie, nu mai dormim, nu mai... E o chestie chiar așa de șoc pentru noi, șoc pozitiv, o veste bună în împărtășim. Atâtea necazuri până cât trecem cu toți. Așa este. Și ne motivează foarte mult să continuăm și să ajutăm împreună cu toți buzoienii să ne întâmple ceva. Da, împărtășim aceste sentimente de bucurie. Felicitări încă o dată, domnule primar, și mult succes în toate proiectele pe care le aveți acolo pentru Buzău și de aici înainte.